Îngrijorarea este o opțiune, cu Max Lucado. Unii dintre noi au licențe de studiu obținute la Universitatea Îngrijorării. Mergem la culcare îngrijorați de teama că nu ne vom trezi. Ne trezim îngrijorați de faptul că nu am dormit. Ne îngrijorăm de faptul că cineva va descoperi că salata verde îngrașă. Nu ți-ar plăcea să te oprești din a te îngrijora? Ai putea să construiești un adăpost puternic din elementele dure ale vieții? Dumnezeu îți oferă chiar asta. Posibilitatea unei vieți lipsite de griji, nu doar mai puțină îngrijorare, ci fără îngrijorare. În Filipeni 4:7 se spune: și pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere, vă va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. Îngrijorarea este o opțiune, nu o atribuire. Roagă-te de grabă. Decât să te îngrijorezi pentru orice, Scripturile spun: roagă-te pentru tot. Concentrează-te mai puțin pe problema dinainte și mai mult pe victoriile din urmă. În orice lucru, lasă ca cererile tale să fie făcute cunoscute Domnului. Fă-ți partea ta și Dumnezeu se va ocupa de a sa.